Mi s-a părut foarte teatrală, era foarte teatrală și în testimonial și în momentul în care ați văzut că doamnele prezentatoare a tot bâlbâit-o cu cine pleacă, cine rămâne, ce procent are. Adică, sincer, eu nu înțelesesem dacă pleacă sau rămâne Leonor în condițiile în care n-am înțeles nici măcar întrebarea când are citit-o. Deși știam că acea întrebare era cumva formulată: cine vă doriți să părăsească casa mireasa, dar au citit acea întrebare și cumva nu mai înțelegeam nimic. Cine pleacă, cine rămâne, dar auzind numele Eleonorei, cumva Eder a crezut că ea va pleca acasă și deja pusese capul în pământ să plângă și când a înțeles de fapt că pleacă Eleonor, și-a ridicat privirea. Mi se pare foarte teatrală. Sincer, îmi pare foarte rău pentru Liviu. Nu știu ce e în mintea lui, dar chiar îmi pare rău.